Mulțumesc, Marius. Dacă vă treziți cu dureri de cap, puteți fi una dintre multele persoane care scrâșnesc din dinți în timpul nopții, adică să suferiți de bruxism. Acest tip de comportament poate apărea la pacienți de toate vârstele, atât în timpul nopții cât și al zilei. Cei mai mulți pacienți nu sunt conștienți de acest lucru până când nu apar durerile faciale sau le este afectată dantura. La ce poate duce în timp această tulburare, aflăm de la invitata mea de astăzi, Floriana Tudorache, medic dentist. Bună dimineața, bine ai venit! Bună dimineața! Ce este bruxismul și cum apare? Care sunt cauzele? Bruxismul este o parafuncție, cum o numim noi, practic apare prin încleștarea sau scrâșnirea maxilarilor. El poate să apară diurn sau nocturn. Asta înseamnă că în momentul când apare diurn, pacienții sunt conștienți și se poate înlătura. Este ca un tic pe care pacientul conștientizează. Cel mai frecvent apare în momentul când pacientul este supus unui stres, o stare de anxietate, o teamă, chiar emoții foarte puternice, dar de care suntem conștienți și putem să-l înlăturăm. Când apare nocturn, de cele mai multe ori pacienții nu sunt conștienți, chiar aparținătorii vin și ne spun că scrâșnesc foarte mult din dinți. Atunci trebuie să găsim cauza. Într-adevăr, de cele mai multe ori, stresul este principala cauză care determină bruxismul. Dar nu numai stresul este incriminat, chiar ultimele studii au demonstrat că disnea, apnea care apare pe timpul nopții sau sfărăitul poate să ducă la bruxism și doar tratarea și adresarea unui medic să trateze această problemă poate să înlăture bruxismul. Sunt foarte multe cauze, cum sunt erupțiile dentare, cum sunt malpozițiile dentare, chiar o lucrare protetică, o lucrare care este un pic înaltă. Practic, pacientul întâlnește un contact prematur în timpul nopții și încearcă involuntar să-l înlăture. De asemenea, chiar o simplă obturație poate să declanșeze un bruxism. De asemenea, seara, înainte de culcare, trebuie să evităm câteva alimente, cum este cofeina, cum este alcoolul, cum este tutunul, da, care poate să persiste o agitație și astfel aducem pe timpul nopții la bruxism. Sunt foarte mulți părinți care se prezintă în cabinet și sunt îngrijorați pentru că copiii au bruxism. Deci bruxismul poate să apară de la vârstă foarte fragedă. Practic, între vârsta de 3 și 6 ani sau între 10 și 12 ani, atunci când apare erupția dentară, bruxismul este normal. De ce? Pentru că micuții au ceva nou în guriță și atunci el detectează și vrea să înlăture această înălțare de ocluzie. În același timp, trebuie să vorbim foarte mult cu cei mici, să vedem ce a determinat bruxismul, pentru că, într-adevăr, poate să fie chiar o cauză psihogenă, adică un stres, o anxietate, chiar apariția unui nou membru în familie poate să determine bruxismul la cei mici. În același timp, poate să ascundă chiar o durere de ureche și, de asemenea, trebuie să determinăm cauza pentru a avea un tratament pentru bruxism. În care din aceste cazuri este nevoie de acele gutiere care trebuie purtate pe timpul nopții? În multe cazuri. De ce? Pentru că, într-adevăr, ce facem cu acele gutiere? Se iau o amprentă, se toarnă în laborator pe dinții pacientului și, într-adevăr, producem o dezocluzie. În momentul când pacientul este conștient, de exemplu, ziua, putem să spunem pacientului să introducă limba între dinți, practic facem dezocluzia. Bruxismul se produce cel mai frecvent pe zona molarilor. Cum trebuie să vedem? Practic este o mișcare de lateralitate sau poate să fie într-adevăr strângere, să fie punctiformă și astfel apar zonele de abraziune. De aceea când venim în cabinet, noi știm clar dacă un pacient este bruxoman sau nu. În funcție de bruxism, poate să apară leziunile foarte mari care ajung aproape de camera pulpară și atunci avem sensibilitate la rece, dulce, alimente sau chiar pot ajunge la fracturi sau pur și simplu să ne cadă obturațiile, pentru că bruxismul, în timpul bruxismului sunt forțe foarte mari de care pacientul nu este conștient, sunt mișcări involuntare. Mulțumim pentru prezența la noi în platou și pentru informațiile oferite.